Aș vrea să încep prin a mă prezenta, să mă prezint în urmă cu mulți ani, la vârsta de 17 ani, când am luat hotărârea să mă căsătoresc. O căsătorie care a durat 20 de ani. 20 de ani și 2 copii minunați, în care mi-am pus speranțele că o să fie bine, că lucrurile o să meargă așa cum le-am hotărât amândoi de la început, dar nu. Lucrurile au luat altă întorsătură. El a început să mă șantajeze emoțional, cred că ăsta este cuvântul cel mai corect. A început să mă înșele. Bineînțeles că au venit jignirile, bătăile, înjosirile la modul ăla în care mă făcea să mă simt nimeni, să mă simt mică, nesemnificativă, nu mai aveam încredere în mine, doar că am realizat lucrul ăsta la momentul potrivit. Faptul că trebuia să am grijă de copii nu m-a lăsat să treacă aspectul ăsta, nu mi-a dat voie ca aspectul ăsta să treacă neobservat. Am luptat în fiecare secundă, chiar dacă nu arătam lucrul ăsta, chiar dacă lăsam impresia că mă supun ordinelor lui și deciziilor lui, dorința mea era să ies de acolo. Chiar dacă a durat 20 de ani, cred că motivul important au fost fetele. Nu cred, în momentul respectiv, fetele erau. Poate de multe ori se zice că ne găsim ca motiv copiii, că suferim pentru ei, că stăm pentru ei. Este foarte adevărat. Poate că sufletul de mamă chiar asta își dorește, sufletul de femeie dorește să iasă din relația toxică, dar nu puteam să concep ca copiii mei să crească fără tată, să le rup de locul unde s-au născut, unde au copilărit. Dar inevitabilul s-a produs. Am știut asta de la început, de când eram însărcinată cu cea de-a doua fetiță. Chiar dacă a venit după 20 de ani momentul respectiv, a venit și mă bucur că s-a întâmplat chiar și după 20 de ani. Nici nu pot să-mi dau seama când am decis să pun stop. Dar cred că am decis, așa cum am spus, când eram însărcinată cu cea de-a doua fetiță. Ca să zic că am fost ajutată de cineva, n-aș putea să spun. Cred că de forța mea interioară. Întotdeauna dorința aia m-a susținut și m-a ridicat în slăv să fac ce am făcut. Aș putea să spun că a contribuit la, nu știu cum să mă pot exprima, la succesul ăsta. Aș putea să-i spun un succes și vreau să-i spun așa. Cred că a contribuit dorința de a-mi ajuta copiii. În primul rând de a mă ajuta pe mine și în al doilea rând de a le crește pe ele frumos. Clar că un mediu ca ăla nu le făcea nici lor bine. Aș ajunge în momentul de față. Dacă în urmă cu aproximativ 13 ani am decis să fiu eu și fetele mele, deci de 13 ani sunt eu și fetele mele, mă simt extraordinar. Înfloresc cu fiecare zi ce trece. Mi-am realizat toate dorințele care în timpul căsniciei erau doar niște vise care, nu știu, mă gândeam că nici nu o să le duc vreodată la bun sfârșit, dar le-am luat pe rând și fiecare vis al meu a devenit realitate. Și aș vrea să spun cumva tuturor femeilor care sunt în situația în care nu mai văd o scăpare, o ieșire de acolo din relația toxică,
să se iubească pe ele în primul rând, să se iubească în fiecare zi, în fiecare dimineață, să se trezească cu zâmbetul pe buze și cu certitudinea că or să reușească. Și aș vrea să le transmit un mesaj care la mine a funcționat. În fiecare zi m-am gândit la instrucțiunile stewardezelor. Când ești în pericol, pentru că știm că pericolul de avion, de a fi într-un avion să se producă o catastrofă, este probabil relativ mai ușor decât catastrofa care se produce în viața fiecarei femei care trece printr-o situație urâtă. Să vă puneți voi masca de oxigen prima dată. Să vă puneți masca, să puteți ajuta copiii voștri, pentru că imaginați-vă că în avion lângă voi sunt copiii voștri și dacă voi nu vă puneți masca să vă salvați, nu o să-i salvați nici pe ei niciodată. Este foarte important să-i salvăm pe ei, să-i salvăm să nu trăiască cu traume, să nu crească cu o gândire că viața așa trebuie să fie, pentru că le dăm exemple greșite, atât fetelor cât și băieților. Și aș vrea să luați decizia asta pentru voi, în primul rând, apoi pentru copii.